Suntem gata pentru începerea activității. Raportează evoluțiile rezervă, Ovidiu Tălăruț. Domnule Amiral, clasa 12C, efective 36, prezenți 10, sunt gata pentru începerea festivității de aniversare a 45 de ani de la... Mali. Hai repede, Companie Valine! Companie! Drepți? Companie pentru onor, înainte!
Gata, gata. Raportul. Domnule colonel, compania întâia cu efectiv control 180, prezenți 56, vă prezintă onorul. Sunt contraamiral în rezervă, botezat. Bună ziua, compania întâia! Domnule colonel, am onoarea să vă raportez. Compania a doua, efectiv prezenți 56, vă prezintă onorul. Bună ziua, compania a doua! de aniversarea dumneavoastră și Boș Centru face parte din aniversare. Tămâie să aducem să-i Hristos, să fie Dumnezeu de care pe Dumnezeu și pentru tot ce acest, Slavă Sfintei și celei de ființă și de viață cârătoare și nedespărțite trăim totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împăratul Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pentru tine ne ești pe toate de cinești, Misterul bunătăților și dădătorul de viață, vină și sălătuiește pentru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă păcătările noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău cel Sfânt. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea-ți zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. Amin. Că a Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mulțumitor fiind noi nevrednici robii Tăi, Doamne, pentru binefacete Tale cele mari, ce le-ai făcut asupra noastră, lăudând-Te bine
marea ta milostivire și cu dragoste ca niște robi strigăm ție, Făcătorule de bine, Mântuitorul nostru, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu, ajutătoare a tuturor creștinilor, noi robii tăi, agonind ajutorul tău cu mulțumire strigăm ție, bucură-te, prea curată, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, și ne rugăm totdeauna să ne izbăvești până din toate nevoile cu rugăciunile tale, gratnic ajutătoare. Cu înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Marcu citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte, zisa Domnul, către ucenici să aveți credință în Dumnezeu, cu adevărat vă spun voi, cel ce face mântăruia ce ridică-te și te aruncă în mare, și nu se va îngări din malul, ci va crede că ce zice se va face, orice va zice El se va face. De aceea vă spun voi toate câte cereți când vă rugați, să credeți că le veți lua și le veți avea, iar când stați să vă rugați, să dați orice aveți împotriva cuiva. Ție, Doamne, slavă ție. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm, ne ți auzi-nești, ne miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Că ne rugăm pentru înaltul Sfințitul Arhiepiscopul nostru, Pimen, și pentru toți frații noștri cei întru Hristos, pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor noastre, și pentru toți cei care se ostenesc în armata țării noastre, și a de Hristos iubitoare, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Tot așa. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca niște slujitori nevrednici cu frică și cu tremur mulțumim milostivire tale, Mântuitorule și Stăpânul nostru, pentru binefacerile tale pe care cu belșugare le-ai vărsat asupra robilor de acestora care aniversează revederea de 45 de ani, cădem înaintea ta și ca unui Dumnezeu ți aducem ție slăbire și cu milință te rugăm, noi ți izbăvești din toate nevoile. Pe robii tăi aceștia și ca un milostiv, întotdeauna împlinește dorințele noastre cele folositoare, cu stăruință de rugăm, noi ți auzi-nești, ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor magilor pământului, și a celor ce sunt pe mare departe și milostive stăpâne, milostiv fi față de noi și față de păcatele noastre și ne miluiește pe noi, că milostive și iubitor de oameni Dumnezeu ești. Și ție slavă noi îți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată milostivirea,
a cărui mile este neasemănată și iubire de oameni adânc neajunsă la ta slavă, căzând cu frică și cu cutremur, ca niște slujitori și cu umilință aduce mulțumire bunătății tale pentru binefacerile care au fost asupra robilor tăi acestora care aniversează revederea de 45 de ani. Și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul nostru te slăvim, îți cântăm și te lăudăm și iarăși, căzând înaintea ta, îți mulțumim, rugând cu umilință nemăsurata și nespusa ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi acum rugăciunile robilor tăi și cu milostivire, i-ai învrednicit a vedea împlinirea cererilor lor, așa și de acum înainte învrednicește-i pe dânsii, ascultind cu dreapta credință, în dragostea cea către tine și cea către aproapele, întru toate faptele cele bune și adăvând ale tale binefacere împreună cu toți credincioșii tăi. Ferește, Doamne, pe ei și familiile lor de toată întâmplarea cea rea. Dăruiește-le lor pace, liniște și sănătate și ne învrednicește pe noi toți întotdeauna mulțumirea aduce cele prea bune a plei și a cânta ție celui fără început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău Duh, cum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mâine ți aducem ție și toate cuvintele de care ne jădăm și toți mai sfârșit de cerul, și de noapte a prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău Duh. Domnului să ne rugăm, Doamne, Doamne Dumnezeul nostru, care i-a adus pe om din neființă în ființă și punându-l să stăpânească peste făpturile mâinilor tale, l-ai așezat în grădina Raiului Pământești și ai poruncit să o lucreze, apoi când cel zidit după chipul și asemănarea ta s-a bătut de la această veșnică orânduire astfel, i-ai grăit prin Solomon cel înțelept, mergi la furnică, o lemneșule și urmează căile ei și fii mai înțelept decât ea, pentru că aceea, nefiind rugătoare de pământ, neavând pe cineva să o îndemne, nici sub stăpân fiind își gătește de cu vară hrana și multă strânsoare face în vremea seceritului. Și iarăși, prin gura Fiului tău, Domnul nostru Iisus Hristos ne-a învățat și ne-a îndemnat ca înmulțind talanțe, sufletești și trupești să fugim de leneș sau trândăvie, care aduce omului mare necinste și amară sărăcie. Iar apostolul Pavel, cel care făcea corturi, vasul tău cel ales, dându-se peste pildă de muncă și de străduință, așa a zis locuitorilor din Milet: argintul sau aurul sau veșmântul niciunuia nu am poftit. Voi înși vă știți că aceste mâini au lucrat pentru trebuințele mele și ale însoțitorilor mei. Acestor porunci și îndemnuri urmând cu umilință cădem acum înaintea ta și ne rugăm, vărsând îndurările tale peste noi să binecuvintezi această promoție a Colegiului Militar, a fostului liceu militar Ștefan cel Mare. Pentru că tu iarăși ai zis: unde sunt doi sau trei adunați în numele meu și eu sunt în mijlocul lor. Ajută și sprijină această promoție și de acum înainte cu harul tău, pentru ca neîncetat, sporind după voia ta cea sfântă, să-ți aducă astfel prin noi de veșnică recunoștință și mulțumire pentru puterile trupești și sufletești pe care le-ai dăruit omului, cum și pentru înclinările cele dinăuntru spre felurite științe și deprinderi cu care ai înzestrat pe dânsi. Fă, Doamne Dumnezeule, ca steagul acesta, aducând pururea aminte membrilor promoției acestea, de munca și osteneala depusă în acest loc, de însemnătatea bunei chibernisici, de datoria de a ajuta pe cei care sunt în lipsă, să le fii totdeauna ca o pavăzătare împotriva vrășmașilor văzuți și nevăzuți, pentru ca în acest chip să se preaslăvească preasfântul Tău nume al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se sfințește steagul acestei promoții prin stropirea cu apa aceasta sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se sfințește steagul acestei promoții a Liceului Militar Ștefan cel Mare din Curul Moldovenesc prin stropirea cu apa aceasta sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se sfințește steagul acestei promoții prin stopirea cu apa aceasta sfințită
în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Vă încredințez steagul acesta care este sfințit cu cerească binecuvântare și doresc ca membrii promoției dumneavoastră să-l cinstească prin solidaritate unul față de altul, prin bună chivernisire, prin ajutarea aproapelui și spre slava lui Dumnezeu și a dumneavoastră bunăstare, spre cinstirea acestei instituții militare de învățământ și a țării noastre. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Preacucernice Părinte, miluiește-ne! Cel ce a înviat din morți, Iisus adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, cu puterea cinstite și de viață făcătoare cruci, pentru rugăciunile Sfinților Măriților și tot lăudaților apostoli, pentru rugăciunile Sfântului Voievod Ștefan cel Mare și ale Sfântului Marelui Mucenic Gheorghe, ocrotitorii acestui Sfânt Lucaș, ale Sfinților Martiri Prâncoveni, Constantin Prâncoveanu, cei 4 fii ai săi, Constantin, Ștefan, Radu, Matei, Anache, sfetnicul lor, pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri Joachim și Ana și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și iubitor de oameni. Amin. Rubilor tăi acestora care aniversează astăzi revederea de 45 de ani, dăruiește-le-lor, Doamne, sănătate, pace, întru toate bunăsporire, credință tare în toate încercările vieții și păzește pe dânsi într-un mulți ani să trăim. La mulți ani, cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăim. Vă fie viața tot mai lumină și în lumină să dăruiți pentru necrință și neduire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Bună Dumnezeu să vă ajute, să ajute sănători și altfel să se mai adauge cu ocazia revederii de 50 de ani. Eu am spus ca să facem acest serviciu religios în felul acesta, ca să arătăm recunoștință pentru că Sfântul Voievod Martir Constantin Prâncoveanu s-a bucurat din partea lui Dumnezeu de toate privilegiile vieții pământești. A avut foarte multă bogăție, încât turcii l-au numit Prințul Laur, foarte mult a dat veșiești de propată și în alta pentru ca să-și consolideze sonia, dar în același timp a urmărit ca să facă și ceva pentru țară și a reușit să facă. Însă din cauza unerilor și a eforturilor a ajuns ca să fie deținat. Cu această ocazie, această slujbă de mulțumire și am alăgat numai puțin vreau să spun câteva cuvinte. Știu că aveți să vorbiți foarte, foarte multe, pentru că este normal. Fac 50 de ani căsătoriți. Prin această slujbă de mulțumire, noi am arătat recunoștință înaintea lui Dumnezeu pentru ajutorul și binefacerile care le-ați primit în decursul timpului. Și mă bucur
că, deși dumneavoastră v-ați desfășurat activitatea în perioada în care în țara noastră exista un regim ateu, totuși credința pe care ați primit-o din partea părinților dumneavoastră nu ați acoperit-o, ci ați încercat să o cultivați în felul în care ați reușit în decursul timpului, dar încercând să faceți ceea ce a fost cât de cât în puterea dumneavoastră. Bunul Dumnezeu să vă ajute ca să vă bucurați de tot ceea ce ați făcut până în acest moment și în același timp să vă bucurați de reușitele copiilor și ale nepoților dumneavoastră, pentru că sunt și mai mari decât toate împlinirile pe care le-ați avut din punct de vedere personal dumneavoastră. Vom face slujba de pomenire pentru cei adormiți, pomenesc mai multe nume, pentru că în felul acesta eu am considerat că este normal să pomenim pe toți cei care s-au unit la această unitate de învățământ militar, pentru că ceea ce facem noi pentru ei este asemănător. Nu știu dacă este comparația cea mai potrivită, dar precum erați dumneavoastră plecați la liceu, sau cum erau militari plecați în stagiul militar și așteptau din partea părinților un pachetel, sau studenții plecați la studii, așteaptă din partea părinților, tot așa, este ceea ce facem noi pentru ei și darul lor, darul rugăciunii rostit în stare de înțelegere. Pentru că acesta este beneficiul, rugăciunea făcută în stare de înțelegere pentru ei și milostenirea ca atare. Începem și facem. Dămâie-ți aducem ție, Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pe care primit o dușe pentru cu tot ce mai presus de cel primit în noapte ca Sfântului și Bunului de viață cu Sfântului Bunului. Așa. Mai dați, vă rog, de acolo o lumânare, ca să aprindem pentru Amin. Spunem rugăciunea Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. La Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Duhurile drepților celor ce s-au săvârșit, odihnește, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, văzindu pe dâns și într-o viața Ta cea fericită, care este la Timitorul de oameni, într-o odihna Ta, Doamne, unde toți Sfinții Tăi se odihnesc. Odihnește, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, că singur ești fără de moarte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeu care Te-ai pocăit în iad și ai dezlegat durerile celor ferecați, însuși și sufletele adormiților robilor Tăi le odihnește și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Una curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire, pe acela roagă-L să mântuiască sufletele noastre. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm, noi Ție auzi-ne și ne miluiește. Toți Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Rugăm pentru odihna tuturor celor care au trecut la Domnul din această promoție a liceului militar Ștefan cel Mare și a celor care încă se mai pomenesc: Emil Traian, Tutache, Aurel, Eugen, Constantin, Mihai, Șervan, Petru Nicolae, Dumitru Virgil, Mihai Gheorghe, Aureliu Gheorghe, Dumitru Cristache, Petru Liliana, Nia Gheorghe, Constantin Gheorghe, Mihai Vasile Alexandru, Dumitru Nicolae, Ion, Constantin, Dumitru Virgil, Victor Elvira, Alexandru Enel Gheorghe, Dumitru Petre Gheorghe, Nicolae, Petre Stelian, Elie, Dumitru Constantin Gheorghe, Vasile Ioan, Gheorghe Nicolae, Silvestru Constantin Ernest, Livia, Ole, Hervin, Nicolae, Achelina, Nicolae, Criste, Alexandru Gheorghe, Eugen Atanase, Dumitru Sigmund, Aurel Marian, Petre Nicolae, Vasile Bogdan, Mihail, Ileana, Dan, Traian, Teodor,
cu tot neamul ce l-a dorit, precum și alți slujitorii ai acestei cazare militare, fiecare după numele Său, și pentru ca să ne se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drept se odihnesc, mila lui Dumnezeu în Împărăția Cerului și iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeului nostru să cerem. Și pe dea preasupat și dorit viață lumitașă. Însuți, Doamne, Dumnezeule, odihnește sufletele adormiților robilor de acestora pe care i-am convenit cu tot neamul lor cel adormit. În loc luminat, în locul verdeaț, loc de odihnă, dând de a fugi toată durerea, întresarea și suspinul. Și orice greșeală însăvârșite în această viață, cu cuvântul, cu lucruri sau cu gândul, cu știință sau cu neștiință, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iarte pe dânsii. Dumnezeu că nu este om care să trăiască pe pământ și să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Că Tu ești învierea și viață și odihna dormiților robilor de acestora pomeniți. Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă noi îți înălțăm, împreună și Celui fără de încet al Tău, Părinte și Preasfântului și Bunului și de viață, Sfântului Tău Duh, cum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinții odihnește, Hristoase, suflete adormiților robilor Tăi, unde nu este spre nici încrisare Iisus Sfânt, ci viața cea fără de sfârșit. Cel ce a înviat din morți, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților, Măriților și întru tot lăudaților apostoli, pentru rugăciunile Sfinților de Dumnezeu, purtătorilor părinților noștri, ale Sfântului Lazar cel înviat din morți, sufletele adormiților rubilor să-i acestora pomeniți și mutați de la noi în corturile dreptelor să-i așeze. Amin. Cu drepte să-i numere, iar pe noi să ne miluiască și să ne mântuiască, ca un bun și iubitor de oameni. Amin. Numai acesta am fost la vii și numai pentru ce a dormit. Pentru fericită adormire veșnică odihnă, dă, Doamne, sufletelor adormiților robilor de acestora pomeniți cu tot neamul lor cel adormit, și le fă, Doamne, cu drepți din neam în neam veșnică.
Eu cred că nu a durat prea mult, a fost potrivit. Și în același timp mă bucur că v-ați mobilizat dumneavoastră, ceea ce înseamnă că în decursul timpului v-ați împlinit și datoria înaintea lui Dumnezeu. Poftim la miruit, iar după aceea, domnul general, luați steagul la plecare. Poftim la miruit, în acest timp începe să mai obținem o lumânare, așa că să facem. Da, acolo la lumânări, 3 lei este o lumânare și găsiți acolo. Părinte, mai aveți lumânări? Da, sigur. Lasă cu mare. Doamnelor și domnilor, continuăm activitățile ocazionate de cea de 45 aniversare a promoției 1969. Prima activitate care o desfășurăm în sală va fi cuvântul domnului colonel Dușu. În primul rând, să vă spun un bun venit în câmpul românesc. Să sărut mâinile ofițerilor, adică sfințenilor ofițeri, care sunt mâinile aici. Să aduc laudele mele, cel puțin, celor care s-au ocupat și de data aceasta de adunarea dumneavoastră, a noastră, aici. Să mulțumesc din toată inima foștilor elevi, noi mei, aici o răbită, pentru invitația care mi-a adresat-o, ca să fiu și eu azi aici. Vă mulțumesc. Vă doresc o petrecere plăcută în continuare, petrecere în sensul dansului, dar și așa, poate seara, o petrecere plăcută la câmpul moldovenesc și câteva zile de repaus adevărat, de vacanță. Vă mulțumesc și încă o dată, mulți ani, sănătate, voie bună și tot ce vă doriți dumneavoastră și familiei dumneavoastră. Mulțumesc! Dați-mi voi ca în numele dumneavoastră să-i strâng mâna domnului colonel, să-l îmbrățișez și să-i dorim multă, multă sănătate. A fost un elev, cel care m-a îmbrățișat acum, care, așa cum s-a comportat ca elev, în anii aceia, nu nici diferență, zic eu, față de comportarea lui de astăzi. De aceea am felicit în primul rând pe domnul general pentru modul și silința care și-a luat-o pentru această adunare. Vă mulțumesc foarte mult, multă sănătate. În continuare, îl invit pe distinsul nostru coleg Petre Otu să ne prezinte foarte pe scurt personalitatea fostului nostru comandant, generalul major Cristache Ștefănescu. Am onoarea să vă salut, stimați profesori, stimați colegi. Îmi revine onoranta sarcină de a prezenta personalitatea celui care ne-a fost comandant timp de 3 ani de zile, și anume colonelul, pe atunci, ulterior, generalul Cristache Ștefănescu. Drumul liceului militar în care noi ne-am petrecut 3 ani de zile și în care ne-am format ca oameni, ca cetățeni, ca viitori ofițeri, este cunoscut. Le spuneam colegilor, unor colegi de dimineață, prima
Primul liceu militar a fost creat în 1872 la Iași, ca școală a fiilor de militari. Au urmat până la primul război mondial alte 20 licee militare, să spunem, un liceu militar la Craiova, care a purtat numele lui Dimitrie Sturza, marele om politic de la sfârșitul secolului XIX și începutul secolului XX, și apoi, în anul 1912, Nicolae Filipescu, care era ministru de război, a întemeiat liceul militar de la Mănăstirea Dealu, acolo unde odihnește capul Mihai Viteazu. Acest liceu militar, o să spun doar două cuvinte despre el, a fost creat pentru a pregăti elita politică și militară a României și mare parte din oamenii politici, oamenii de cultură, oamenii de știință ai României s-au format la Mănăstirea Dealu, inclusiv fostul rege Mihai I a avut o clasă specială. Diriginte era colonelul pe atunci, ulterior generalul Dumitru Dămăceanu. Și n-aș vrea să povestesc prea mult. Era un liceu elitist, în care se intra foarte greu, criteriile erau foarte riguroase, în primul rând știința de carte conta. Societatea românească, cum bine știți, n-a fost și nu cred că este o societate meritocratică. Și vă povestesc o întâmplare cu Nicolae Filipescu. A venit la el un amic, își se roage să introducă pe fiul său, care era cam obraznic, cam nestudios, să-l introducă la liceul militar de la Mănăstirea Dealu. Și atunci Filipescu l-a refuzat net, dar prietenul lui Nicolae Filipescu a insistat foarte mult și, domnule, te rog frumos, dacă vrei să te fac ministru, într-o oră, în 2 ore ești ministru. Dau telefon la Palatul Regal, la premierul, te fac ministru. Dacă vrei să te fac parlamentar, te trec primul pe listă, că atunci se vota pe listă, era votul cenzitar. Dar nu-mi cere să-ți bag o drazna la liceul militar de la Mănăstirea Dealu. Și nu l-am primit. Evoca un pic atmosfera. Aș vrea de asemenea să spun că după Marea Unire din anul 1918 s-au creat în fiecare provincie istorică care s-au unit cu România, în anul de creație 1918, câte un liceu militar. La Târgu Mureș, la Chișinău și ultimul dintre ele, așa cum a arătat domnul profesor Bejonar în monografia liceului pe care o cunoașteți, cel de la Cernăuț la 24, în 1924. Ulterior, în 1940, am văzut și o hartă foarte frumoasă și au cuprins nostalgiile. Liceul militar, în momentul când s-a cedat Bucovina de Nord, a avut un periplu trecând prin sudul țării, revenind în 1941 la Cernăuț, din nou intrând în refugiu și în mai 1945 s-a desființat, s-a reînființat la Iași și în această construcție creată de fostul ministru Botnăraș, care era ministrul apărării atunci, ofițer de artilerie, șef de promoție la școala de aplicație, un personaj foarte controversat, mulți îl critică asidu. Lucrurile sunt ceva mai complicate. Un coleg de-al meu pregătește o monografie, Emil Botnăraș, și lucrurile sunt mult mai nuanțate. În primul rând, Botnăraș a fost cel care a deschis discuția privind retragerea trupelor sovietice din România. Lui datorăm acest local în care suntem aici, la Câmpul Lung. El era născut la Iaslovăț. Să revin la personalitatea colonelului, generalului Cristache Ștefănescu, pe care am plăcerea, onoarea și vă rog să mă scuzați, mă simt stingher și am mari emoții, deși meseria mea e de profesor și trebuie să vorbesc, bun, rău, dar trebuie să vorbesc. De aceea, în fața domniilor voastre, a foștilor colegi, a foștilor profesori care m-au învățat fără îndoială carte, am emoții și vă rog să mi le iertați. Cristache Ștefănescu s-a născut în 1919 într-o familie relativ modestă. La 5 septembrie 1919, la Pitești, studiile primare și liceale le-au urmat în orașul natal, unde l-a avut profesor pe Ion Barbu, care ne-a creat atâtea probleme la literatura română, matematicianul Dan Barbilian. A urmat școala de ofițer de geniu și noi aici, geniștii, trebuie să fie mândru că acest comandant al nostru a urmat arma geniului și
Școală pe care a finalizat-o în 1941, deci era sublocotenent, 22 de ani. El a făcut parte, generalul Ștefănescu, din așa numita promoție a războiului. Mi-amintesc că a făcut la televiziunea română un film, România în al doilea război mondial, în 15 episoade, și atunci am văzut promoția războiului cu sublocotenentul Marius Ștefănescu, care a fost șeful promoției, a rostit jurământul în fața oficialităților de atunci, pentru ca sublocotenentul Marinescu să cadă sub lanțele asediului din bătăliei de la Odessa. Și iată că acest domnul Cristache Ștefănescu, sublocotenentul Cristache Ștefănescu, face parte din promoția războiului. El a participat în cele două campanii care le-am avut noi. În campanie din Est, numită Războiul Sfânt, în două episoade, 21 iunie, 21 noiembrie 1941 și 10 august 1942, 10 aprilie 1943 și în campania din Vest, numită Războiul Drept. Și numai pe teritoriul național, între 23 august și 23 noiembrie 1944. A fost rănit și decorat cu Ordinul Coroana României, clasa a 5-a. După război, a reușit să treacă prin furcile caudine ale marilor restructurări din primii ani postbelici, avansând în cariera militară până la gradul de colonel pe care l-a obținut în anul 1959. Și aici aș vrea să fac o mică paranteză. După război, în anii 45, 46, 47, Armata Română Regală, participantă pe front în ambele campanii, a fost licențiată printr-un proces extrem de dur. S-a creat așa numitul cadru disponibil și în anii 49-50 s-a creat Armata Populară, căreia aparținem și noi și fără îndoială cu bune și cu rele. Dar locotenentul Ștefănescu a reușit să treacă, fiind mai tânăr, a fost păstrat în cadrele noi armate. Steaua de general a obținut-o 10 ani mai târziu, când se afla la comanda liceului nostru. Este singurul comandant care a obținut gradul de general pe timpul exercitării acestei funcții. Vreau să vă spun că am făcut demersuri la arhivele militare, să ajungem la dosarul lui personal. Există niște restricții. Dosarele personale ale ofițerilor se dau în cercetare după 100 de ani de la moartea lui. Totuși am obținut, printr-o procedură foarte complicată, care este în curs de desfășurare, desecretizarea acestui dosar și, fără îndoială, dacă timpul îmi va permite, cu permisiunea liceului, găsim o posibilitate de a face un medalion mai larg asupra profesorului și comandantului nostru. Cristache Ștefănescu a preluat conducerea liceului în 1963, după ce 6 ani s-a aflat în fruntea unor instituții de învățământ militar de la Râmnicu, Vâlcea și Sibiu. A reușit să îmbunătățească în scurt timp activitatea managerială și didactică, astfel că prestigiul instituției a crescut. A avut știința lucrului cu oameni, pe care i-a stimulat pe drumul performanței. Era o prezență agrabilă, jovială, dar exigentă, fără a cădea în familiarism. Avea cultul performanței și de aceea cerea de la toți responsabilitate, temeinicie și profesionalism în toate activitățile desfășurate. Noi, elevii, l-am simțit, l-am perceput atât în calitate de comandant, a cărui prezență ne impresiona, cât și în calitate de părinte prin sfaturile pe care le dădea prin modul simplu de a se apropia de noi. Eram toți copiii lui și el avea grijă de noi în toate detaliile. Personal, am amintiri pozitive despre el, fiind în echipa de volei a liceului, împreună cu alți colegi din sală. Domnul comandantul liceului mai venea pe meciurile noastre. Și atunci greșeam cel mai mult, pentru că comandantul era în tribune. La antrenamentul de după meci, ne muștruia capitanul Ilie, că n-am jucat bine, că comandantul nu este iertat în cacofonie, comandantul nu este mulțumit și ne impulsiona ca data viitoare să avem performanțe mai bune. Dar de fiecare dată când veneam în tribune, aveam emoții și jucam mai prost. După plecarea noastră în școlile militare, generalul Cristache Ștefănescu a mai condus liceul nostru doar un an, în 1970, el fiind mutat la Breaza, la colegii și prietenii noștri pe care i-a păstorit timp de o jumătate de deceniu, până în anul 1975.
În 1975, generalul Cristache Ștefănescu a fost transferat la Alba Iulia, la noul liceu înființat și purta numele Marelui Voivod Mihai. A fost nevoie de experiența generalului Ștefănescu pentru a pune bazele unei noi instituții de elită a învățământului militar românesc. A fost trecut în rezervă din postura de comandant al liceului militar Mihai Viteazul de la Alba Iulia și a murit în februarie 1990 la Vitești, fără funeraliile cuvenite unui distins militar. În urmă cu 3-4 săptămâni, personalul liceului din Cetatea Unirii, de la Alba Iulia, a dat numele primului comandant unui amfiteatru, gest onorant și plin de semnificație. Iată că astăzi, promoția noastră, 1969, are onoarea de a omagia pe generalul Cristache Ștefănescu, acest lucru fiind înscris, cred că mulți ați văzut, și pe steagul de identificare ce va fi înmânat conducerea actuale a liceului. Fie ca el, de acolo de sus, din Împărăția lui Dumnezeu, comandantul nostru din perioada Marilor Elanuri și iluzii, să vegheze promoția noastră, să o binecuvânteze și să o călăuzească în tot ce întreprind componenții ei. Și vă mulțumesc pentru atenție. Mulțumim colegului nostru Petre Otu pentru prezentarea făcută și vă rog să-mi dați voie, în calitate de președinte al colectivului de organizare a acestei activități, să vă propun și să vă rog să fiți de acord ca începând de astăzi, promoția 1969 să poarte și denumirea onorifică de promoția general-major Cristache Ștefănescu. De acord? Vă mulțumim și ca să marcăm așa cum se cuvine și fizic și să protejăm această denumire onorifică, pentru că n-am găsit undeva în legislație precizări ca să oficializăm un document și ne-am asumat noi, colectivul de organizare, această propunere. Am realizat acest steag de identificare care vrem să rămânăm conducerii Colegiului Național Militar Ștefan cel Mare, rețineți această nouă denumire, și să-l posteze lângă panoul promoției pentru a da și mai pregnant ideea de promoția general-major Cristache Ștefănescu. Și să rămână acolo pe vecie, cât va rezista. Vă prezentăm Pentru că steagul de identificare va rămâne aici, fiecare dintre
absolvenți, comandanți și profesori, va primi o replică pe care le vedeți lângă, un steguleț cu suport care poate fi așezat unde credeți dumneavoastră că îi va sta mai bine. Pe birou, pe mască, pe clase, fiecare absolvent îl va primi la clasă din partea domnului colonel Lazar. În continuare, desfășurăm următoarele activități. O să rog comandantul să ne spună câteva cuvinte. În continuare, un cuvânt din partea diriginților, prin persoana domnului profesor Andrieș, și nu în ultimul rând, șeful promoției noastre, ca de obicei, domnul Toderuț Ovidiu, ne va adresa câteva cuvinte. Nu se mai schimbă șeful. Să-l schimbă, să propuneți, domnul Mandaciu, să-l schimbă. Așa e. După care, domnul colonel Lazar va da citire celor prezenți la această activitate și va anunța și niște date despre cei absenți și nu numai. După care ne vom deplasa la sălile de clasă împreună cu domnii profesori diriginți, unde nu zic că va avea loc strigarea catalogului, ci va avea loc o întâlnire sau, așa cum îi zicem noi, ora de dirigenție, cât considerați că este necesar. Și rog pe cine dorește, eu cel puțin voi participa și aștept membrii din colectivul de organizare, să mergem între cele două activități, sală și clase, să sădim un brad al promoției la a 45-a aniversare. Ne vor spune domnii de la colegi unde să-l plantăm, că vom schimba locația de plantare. Acestea fiind zise, rog comandul liceului să ne adreseze câteva cuvinte. Am să vorbesc de aici. Este dificil să vorbesc în prezența dumneavoastră, foști absolvenți ai Liceului Militar Ștefan cel Mare, actualmente Colegiul Național Ștefan cel Mare de la 1 august. Îmi revine onoarea să vorbesc în numele comandantului, pentru că eu sunt locțitorul comandantului. Am deosebită plăcere de a vă ura bun revenit, sau bine ați revenit în cetatea lui Ștefan de la Câmpul Moldovenesc. N-am să vă fac un scurt istoric, vă las pe dumneavoastră să observați dacă de la precedenta revedere a dumneavoastră s-au făcut ceva transformări. Vreau să vă spun doar că suntem într-o continuă transformare. Încercăm să păstrăm și să întreținem ceea ce au făcut predecesorii noștri și dumneavoastră implicit, pentru că ați contribuit la vremea dumneavoastră la construcția acestei instituții. Pe vremea respectivă încă se mai construia. Se construia asidu, cel puțin așa rezultă din cărțile scrise de profesorii și ofițerii care au trecut în această instituție. Să vă doresc să vă simțiți bine, să fiți sănătoși, să vă bucurați de tot ceea ce este frumos și să reveniți oricând cu plăcere în această instituție, pentru că noi vă așteptăm cu drag, cu brațele deschise, pentru că avem ce învăța de la dumneavoastră și pentru că ați făcut și veți face cinste mereu aceste instituții. Vă mulțumesc și petrecere plăcută! Un mic orator, așa ne-a spus acum 5 ani, că nu este zis orator, este un mic orator, vă rog eu. Nu sunt nici orator, nici mândător. Nu vorbesc în numele tuturor diriginților. Organizatorii.
Dacă domnul colonel Bușu s-a salvat singur, eu aș ruga pe domnul general să cheme salvarea. Sunt onorat, fericit și copleșit. Vă mulțumesc pentru invitația de a lua parte la această aniversare. Vă spun că sunt copleșit, nu de bătrânețe, pentru că de-abia am așteptat să ajung bătrân, să fiu înțelept. Nu sunt copleșit asta nici de ani, mulțumesc pentru lui Dumnezeu pentru câți ani, ci sunt copleșit de prezența dumneavoastră, de evoluția dumneavoastră. Dacă ați fi adolescenții de acum 45 de ani sau 50 de ani, așa nu m-aș simți mai stăpân pe mine însumi, dar așa ați evoluat atât de mult, încât eu mă simt strivit. Mă bucur de viață, mă bucur de sănătate, mă bucur de soare, de umbră, de lumină, de omul bun și de omul rău, că și eu am fost rău și stau cu el, pentru că și eu am fost rău. Sunt fericit că am investit ceva în zidirea dumneavoastră, mă refer la domnul absolvenți, în evoluția dumneavoastră intelectuală, școlară, în primul rând, asta intelectuală, spirituală, culturală, să ne deși se pot reuni toate în rând. Vă mulțumesc că ați fost elevii mei și ați făcut ceva din ceea ce am transmis eu prin cunoștințele mele, prin gândirea mea, prin ceea ce am făcut în această școală. Vă mulțumesc pentru recunoștință, pentru faptul că sunt la înălțimea acestei cote nemeritat de înaltă pentru mine și mă bucur să fiu în fața dumneavoastră și cu dumneavoastră, împreună cu dumneavoastră. Cu sănătatea stau bine, deci am spus că în primul rând mă bucur de viață și apoi de sănătate. Pentru că chiar atunci când ești bolnav, tot trăiești. Între două momente de suferință, te bucuri de viață. Am și necazuri, când am afecțiuni la ochi, pe unii nu-i văd bine, unii nu trebuie. Am avut un mare necaz la urechi, la urechea dreaptă, unde soția mea mi-a dat foarte multe sfaturi utile și copleșit de aceste sfaturi a trebuit ca să mă operez, nu atât pentru mine, cât pentru ea. Și am reușit. Am două urechi, pe una intră, pe una iasă, și pe alta iese. Stimați prezenți, sunt mândru, iertați-mi cuvântul, n-ar trebui să fiu atât de sonor în rostirea acestui cuvânt, dar sunt mândru că am făcut parte și eu din liceul militar. Cea mai importantă parte a evoluției mele profesionale și datorează acestui liceu. Am ajuns aici, grație domnului director și profesor veterinarul Mihai, și am nimerit într-o colectivitate, într-un colectiv didactic foarte entuziast, tânăr și entuziast, care m-a contaminat. Pur și simplu am fost prins în iureșul acela, în entuziasmul, în romantismul, aș putea spune, al omului care are 30 de ani, trecut de 30 de ani, spre 40.
cu oarecare experiență. Și am mai avut o șansă, în afară de domnul profesor, în afară de colectivul didactic, șansa cea mare a fost un comandant excepțional, care a fost răposatul Cristache Ștefănescu. A fost prezentat și eu n-am întâlnit în viața mea un asemenea mentor, un asemenea comandant, un asemenea putea să fie orice în fruntea tuturor și în mijlocul tuturor și oriunde s-a fi aflat, era apreciat și agreat, respectat. Îi datorăm foarte mult acestui om. Am nimerit într-o colectivitate foarte propice pentru o evoluție profesională. Îi mulțumesc domnului profesor, îi mulțumesc postum marele comandant, care a fost generalul Ștefănescu, mulțumesc colegilor care au reușit atât de repede și de bine să mă integrez în colectivul acesta și cu emoțiile încă mai puțin la salvare, vă rog să primiți mulțumirea mea cea mai sinceră pentru faptul că mă aflu aici, în fața dumneavoastră. Vă urez o aniversare frumoasă, cu multe confesiuni, cu multe amintiri, cu multe evocări, cu glume, cu tot ceea ce este firesc acestui eveniment. Fie ca această zi și seara acestei zile să fie atât de frumoase, de neuitat, încât să rămână pentru totdeauna în inimile noastre. Vă mulțumesc! Mulțumim domnului profesor Andrieș, dorim viață lungă și cu sănătate și rugăm pe șeful promoției să ne adreseze câteva cuvinte. E tare greu să vorbesc după dumneavoastră, dar mi-am luat fițuicile și sper să mă descurc. Trebuie neapărat să încep prin a mulțumi Comitetului de Organizare vinovat de prezența noastră. Domnule general, vă mulțumim. Să vă cunoască toți. Și în continuare, din fiecare clasă a fost câte un responsabil care s-a ocupat. Și Eugene, o să spui la urmă care au fost cei mai activi dintre toți. Toți au fost mai activi. De asemenea, doresc să mulțumesc conducerii actuale a liceului, pentru că ne-a primit în condiții foarte bune și, într-adevăr, suntem încântați de modul cum arată liceul în aceste pline. Nu sunt cele mai bune condiții, dar asta m-am putut oferi la ora aceasta. Ați văzut că se lucrează, să sperăm că nu se apucă de asfaltat tocmai astăzi, ca să nu mai puteți pleca de aici. Dragi colegi, în primul rând, în al treilea rând, de fapt, vă mulțumesc dumneavoastră că sunteți aici. Ați făcut toate eforturile, ați reușit să veniți cu mașină, cu tren, cu avion, cu ce ați venit. Este extraordinar că suntem aici. Suntem, cred că, 100. Nu e bine? Da. 100. Ei, și acum, mulțumirile principale soțiilor noastre care ne-au aprobat părăsirea de garnizoană. Să le felicităm! Și să le aplaudăm și pe cele care ne-au însoțit, ca nu cumva să părăsim garnizoana în altă direcție. Și acum gândiți-vă și dumneavoastră.
dragi colegi, dacă n-am fi venit, ce ar fi făcut? O partidă de șah, nu vă gândiți la costii. E bine că suntem împreună. E foarte bine că suntem împreună. Răsfăind hârtiile, fițuicile mele, am găsit solicitarea mea a vechiului comitet de organizare din anul 1979, solicitarea către raportul către domnul ministrul apărării. Și ziceam atunci, sunt convins că această întâlnire va reprezenta nu numai o revedere a foștilor elevi cu cei care le-au îndurmat primii pași în viața postășească și le-au sădit în inimi pasiune pentru muncă și studiu, ci și un prilej de analiză a ceea ce au făcut și mai ales a ceea ce vom face pentru a fi cadre de nădejde ale armatei. Se potrivește până într-un punct, vom fi cadre de nădejde ale familiei, pentru nepoți, pentru copii și așa mai departe. Ei, totuși este momentul să mulțumim comandanților noștri de companie, de plutoane, comandantul nostru, tata Gușu, Maiorul Gușu atunci, Maiorul Marinescu, Lucran Berleanu, Lucran Ciobanu, Lucran Cobanu, care ne-au fost comandanți, dar în același timp ne-au fost și prieteni, ne-au fost și frați comuni, erau de vârstă apropiată de-a noastră, comandanții noștri de plutoane. De asemenea, trebuie să mulțumim diriginților noștri, care ne-au îndurmat, și profesorilor noștri. Și în ordinea claselor, le mulțumim diriginților profesor Andrieș George, Lucran Berleanu, respectiv profesorul Mincu, profesorul Bărboi, profesor Istrate, profesor Nițulescu, profesor Rădășan Dan, profesor Nițulescu, profesor Maior Calim Dumitru și la I, profesor Noha Victoria. Ca dirigiți. Sigur, nu vom uita niciodată orele noastre de română, de matematică, de chimie cu tabla plină, nu vom uita nici laboratoarele noastre de fizică, nu vom uita nici orele de sport și nu vom uita nici orele de geografie și nu vom uita nici pe acești profesori care ne-au îndrumat și ne-au făcut să stăruim în a învăța și a deveni cineva în viață. Și s-a întâmplat. S-a întâmplat ca mulți dintre noi, majoritatea dintre noi, să ajungă să urmeze cariera armelor. Majoritatea acum suntem pensionari, dar știți ce e interesant? Că mulți dintre noi sunt încă într-o activitate utilă, suntem sănătoși majoritatea, sper. Avem și situații mai dificile, dar suntem încă în activitate și un lucru extraordinar, că avem o activitate. Ne ținem și ne ajutăm, ori ne ajutăm pe noi, ori ne ajutăm familia, ne ajutăm prietenii, copiii, nepoții. Și acum întrebarea, mergem profitând de inspirația colegului nostru Alioșa, o să vă citesc câteva versuri. Of, ce repede au trecut cei 45 de ani de viață. Eu deja am părcărut și riduri am pe față. Au trecut atâția ani încât mulți am și uitat de anii când eram puștani, timizi, dar cu sufletul curat. Frumos a scris Alioșa și acum închipuiți-vă cine suntem noi? Cine suntem noi promoția? Să sărim ce în picioare. Alioșa, de la mine. Da. Popovici Alexandru. Popovici Alexandru de la D. Întrebarea cine suntem noi? Închipuiți-vă o discuție în parc, la o partidă de șah, între doi pensionari militari. Și din vorbă în vorbă aflăm, eu sunt promoția 69, el zice, eu am fost 70 sau 71. Și încep întrebările. Voi sunteți cei care ați scos primul an revista Orizontul 160? Da, noi promoția. Noi am scos primul număr al revistei Orizontul 160. Dar parcă la A era un tip care acum parcă e în Senat, e deputat, e undeva, unul mie provincie. Da, noi suntem. E din
promoția noastră, de la Glasaru. Îl cunoașteți cu toții. Dar parcă aveați și pe unul, în aviație aveți pe unul de la unul Socoran, a fost comandant de aeroport, a fost comandant de regiment. Da, tot din promoția noastră. Și aveați pe unul Enia, care a lucrat la CAT. Da, și unul Timofie, care era vorbărești și treci cură. Tot la noi a fost. Tot la noi a fost. Și un inginer foarte bun. Trofin, da, un Trofin, dar care era? Ion sau Vasile? Cred că Vasile era. Și un Trofin Ion, care ia calități deosebite acum în domeniul turismului. Și el... Trofin, ești aici? Deci, sunt amândoi. Dar la B, pe cine aveți mă la B? Păi, generalul, da, mi-a fost comandant, zice. Mi-a fost, cum zice, la micul din promoție, mi-a fost comandant. Un om cu totul deosebit. Dar aveți și un consilier printre deputați pe la comisiile de la armată. Dar la avem comunat, da? Și se discută și problema pensiilor militare. E foarte bine, avem. Și aveți, dar parcă aveți pe cineva care a scos o revistă. Da, îl avem pe Roman Dumitru. Scoate revista România Eroică, la care suntem rugați să participăm cu o sponsorizare. Când putem. Și aveți pe Lazar Eugen, dar l-avem și pe Lazar Eugen și pe Grigoriu, care tot așa le știe pe toate la mine. Și aveți un coleg pe la un Balcu, l-avem care, întâmplare, băiatul lui e colonel. Vezi cum e de tradiția din tata fiu. Și da, pe la ce? Pe cine aveați la ce? Am avut, nu știți, pe încheitorul de companii, chiar de batalion, Olteanu, Napa, noi nu participăm. Și aveați un păscutarul care ține blocul promoției. Foarte activ. Mulțumim, scutarul! Voi parcă ați avut și la garda financiară cei de la clasa aceea. Ați avut? Da, am avut pe Daniel Ghică. Am întâlnit cu el din motive diferite, n-a putut să vină. Dar aveați un elev foarte bun, Finta, da, a absolvit la Academia Tehnică Calculatoare, e în Australia. Ne-a scris și el în câteva rânduri frumoase în minciunări. Și la D aveați pe cineva care a fost șef de clasă și după aia a fost în marină, funcționare, unul botezat. Da, mă, la noi a fost, tot la noi a fost. Și la Cornelu, un extraordinar băiat ce priceput la matematici. Și Alioșa la poezie, bineînțeles. Și l-am avut pe Matrailie, olimpic la fizică. Ne pare rău că nu mai există printre noi, dar îl avem pe Otu Petru de la E, istoricul nostru, scriitor. Și din clasele următoare, Pănicoară, un inginer foarte bun, cu un domn Antoni, după aceea finanțist. Temelinte, Toader, un inginer foarte bun, acum lucrează cu sisteme de securitate, un inginer Nicoară și mulți alții. Și pe Brăjus trebuie să le număm specialist într-un domeniu de strict, așa foarte ne spune mai târziu, dar nu pot să-l uit. Am ajuns la litera Ț, Pățâra Vasile de la Monor, cel mai bun dansator din Ardeal și din Liceu. Vasile, facem o învârtită? Seara? Hai să la ce spui? Și, da, vedem, Alexandra. Și să nu-l fermiși pe Benche, oare Benche e aici, cu poezii, scria poezii, scria? Donez o carte bibliotecii și să transmit un mesaj colegilor. Mulțumim foarte mult. Da, mulțumim foarte mult. Așa, și... Dar întreabă, dar era unul tot de râs, mă, care a venit cu nepotul și a plantat bravul. Bă, eu sunt ăla, mă, dar nepotul unde? E în America, dar am venit cu nepoțica mea, Alexia. Unde ești, Alexia? Sus. Așa că... Și pe Tăuteanul la el. Și pe Tăuteanul, da. N-am făcut o enumerare completă și nici nu mi-am propus chestiunea asta. La ședințele de dirigenție o să ne mai laudăm fiecare cu ce putem. Cum a zis era, dacă nu știu câți ani, fiecare, așa, mai mult despre familie, mai mult despre sănătate, să fim la locul nostru și modești, dar la final, totuși, Alioșa, mai dai voie să citesc câteva rânduri de la tine? Gândesc la voi și nu bravez, când spun că am doar un singur gând.
pe cel de sus să-l venerez că m-a ținut cu voi în rând. Și totuși voi mai spune o întâmplare care, că de asta ne ținem minte noi profesorii, că v-am spus că ne-au fost și părinți, ne-au fost și îndrumători. Ei, și ne-au dat și pilde. Îmi amintesc de domnul profesor Andrei și aici de față, eram la ora de franceză, un coleg al nostru spilcuit, aranjat, nu-i dau numele, din clasa de 12B, l-a ridicat în că n-a știut lecție. Voilà, l'officier roman. Prestance, elegance, ignorance. Asta pentru noi a fost o pildă, noi n-am fost. Ultima chestiune pentru noi, sunt convins că nu sunt. Vă mulțumesc că sunteți aici și distracție plăcută. Te strigă mii de glasuri din tainica răstruțe, dar tu ascultă glasul ce-ți pare cel mai dulce. De unda lui pornește cu jurământ cinstit că tot ce-i bun în tine e țării dăruit. Vreau să mulțumesc domnului profesor Andrieș pentru că a cules aceste versuri de pe ușa clasei I și le-a dus comandantului și comandantul le-a aprobat pentru tablou de promoție. Și acum aș dori să dăruiesc una dintre cărțile mele, Patria din Cuvânt, poezii de suflet românesc, Bibliotecii Liceului Militar Ștefan cel Mare. Patronii sunt, după cum vedeți, Traian și Decebal. Cu nemărginită recunoștință, dăruiesc această carte cu poezii de suflet românesc, Bibliotecii Liceului Militar Ștefan cel Mare, instituție militară de prestigiu în care am învățat ce înseamnă patria. Și acum o să vă citesc câteva poezii. Prima poezie, care de fapt deschide cartea, Acasă, care e și pe copertă. Pridvorul casei, izvodit din lut, l-am încrestat cu secera privirii. De aici sunt, aici m-am născut, m-am botezat în apele iubirii. Ca vița verde am crescut înalt, acoperind cu brațele pereții, în casa în care mama mi-a cântat cu dorți de glie ce-a hrănit poeții. Pridvorul casei izvodit din lut mi-a fost și mi-e izvor de rădăcină. De aici sunt, aici m-am născut, înmugurit pe o crangă de lumină. Dacică. Mă alin cu tremurarea vindecărilor de lună, când pe boltă steane este mamă Dacia română. Singur îmi aprind poemul, ca o dragoste rămasă peste munții mei înalții, coborâți la mine în casă. Și mă scurg și voi fierbinte de iubire printre voi, de mă doare ziua toată trupul sfârtecat de zei. Despletesc în cuget timpul, iar de spațiu sunt flămând și în privorul veșniciei vremuiesc țara din gând. Văd istoria predinsă în ucelele de lut. Când mă îmbăt cu prea mult soare, știu strămoșii să mă ascult. Și simțind dacii bărboșii, cum mi se adună în piept, scriu o cronică străveche, scrijelată în ochiul drept. Elogiu. Câteodată ridice sub pleoape, înalți, frumoși, ca limpezind de ape, iar altădată